stăm mai sigur pe tot ce facem. Tema pentru acasă. Geometrie. Și facem un test, să zic. Da, așa facem. Păi după un capitol, știți și ăsta. Testul numărul 3, de la pagina 130. Deci, 3 de la 130. Prima problemă. În paralelepipedul dreptunghic ABCD a prim de prim de prim de prim. Deci, venim foarte așa. Avem A, B, C, B, A, prim, C, prim, C, prim, C, prim, C, prim, C, prim, C, prim, punctul M este mijlocul unghiei AB. Punctul M? Este mijlocul unghiei AB. M aparține unghiei AB. Așa încât. Să stabilim valoarea de adevăr a următoarelor propoziții. Da. Amic. BB' paralele cu BB'. Așezat a propozițiilor. Amic. BB' paralele cu BB'. Venic. A prin D paralelă cu B prin C. C mic. Punctele B, C prim, D prim, A sunt coplanare. O să desenăm un parapet dreptunghic. Știm bine cum facem asta. Numărul ăla e vorba de desenul care îl facem la ta. Și ai face pe dreptunghic, e un paralelogram, e un dreptunghi, nu? Toate fețele sunt dreptunghi. Toate. Chiar de chiubit. În minte o ai, nu? Deci paralelogram pe dreptunghic înseamnă o prismă dreptunghi. O prismă? E perfect. O prismă cu baza dreptunghi. Și cea de sus, cea de sus, e dreptunghi, toate fețele sunt dreptunghi. Și spune că este o prismă dreaptă, trebuie să nu înțelegem. Adică astea nu sunt unghiile, nu sunt... Hai că sunt perpendiculare. Sunt perpendiculare pe toată față. Mm-hmm. Asta trebuie să înțelegem. Bun. Așa. A, B, C, D. Acum o să... ridică perpendiculare. Da. De prim cu A prim și de geometrie, da? Da. Are și concret.
Deci răspunsul, valoarea de adevăr, adevărat. Și motivăm de ce adevărat. Da. Că am aflit paralelul cu BF prim, că am aflit paralelul cu BF prim, în final, BF prim, paralelul cu BF prim. Cât privește A prin B cu B prin C? A prin B, cred că diagonalele nu se da. Face. A prin B. Trebuie de A prin B cu... O fac un pic mai curmată, ca să mă trag prin B. A prin B, B cu B prin C. B prin C. Nu, pentru că B prin C, dacă era, era cu A prin D. Deci spui că nu. Da. De ce? Pentru că... Pentru că n-am de ce să fie. Adică B prin C, dacă era paralel... B prin C... Era peste paralel cu A prin D. Cu A prin D, da. Da, cu asta e așa, da. Da? Mm-hmm. Dar cu A prin B, nici vorba, ba mai mult fac cu unghiul aici. Asta e unghiul dintre ele. Nu? Deci unghiul dintre B prin C și cu A prin D, este unghiul de A prin B. Da. De A. Deci nu sunt paralele, ci chiar sunt concurente și au fac un anumit unghi. Da. Așadar aici spun eu. Fals. Motivăm de ce. În paranteză spunem B prin C e paralelă cu A prin D. A prin D. Și atunci rezultă că există, iar A prin D se intersectează cu A prin B egal punctul A prin B. Deci rezultă că există unghiul de, sau există unghiul de A prin B. A prin B. Care înseamnă ce de fapt? Egal cu unghiul dintre cele două drepte. Unghiul dintre A prin B și B prin C. Deci unghiul dintre cele două drepte. Și acum să vedem copla realitatea. B, C prim, D prim. C prim. D prim, C prim, A. D prim, A. Da, fac un plan. B, C prim, D prim, A. Fac un plan pentru că D prim, C prim e paralel cu AB. Deci, D... C prim. D prim, A. Sigur, fac un plan pentru că avem două drepte paralele. Exact. Deci, hai să spunem și noi că... B... B, C prim... Da, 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 e adevărat. Pentru că, motivul meu de BC prim, BC prim, e paralel și congruent, dacă vrei, nu? Paralel și congruent cu A de prim. A de prim. Și, suficient motiv, atunci, știi că două drepte paralele formează un paralelogram, un paralelogram, dar două drepte paralele de un plan. Un plan, corect. Deci rezultă că B există alfa, alfa determinat de B, C prim și respectiv A, D prim. Există plan unic, alfa, determinat cele două drepte paralele. Corect. Problema numărul 2. Da. 2. Dreptunghiul A, B, C, D. A, B, C, D. Și pătratul B, C, M, N. B, C, M, N. Sunt situate în plane diferite. Asta, pătrat. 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 În plane diferite. În plane diferite. Așa. Punctul E
nu aparține planului ABC. Nu aparține planului ABC. Astfel încât măsura unghiului A, B, N egală cu 50 de grade. A, B, N. Egală cu 50 de grade. Egal cu 50 de grade. Se mai știe și măsura unghiului A, B, D. A, B, D. Egală cu 40 de grade. Determinați măsurile unghiurilor formate de pereștile de drepte. Amic. Deci măsură... Măsura unghiului formată de dreptele AB și AB. A, B. Și AB. A, B. B mic. Măsura unghiului format de dreptele AD și M, B. M, B. Măsura unghiului format de dreptele NG la ce? Ce? Măsura unghiului de dreptele N, C și M, B. Și M, B. De mic. Măsura unghiului format de dreptele AC și de ce? Ce? Și de ce? Și mai este una, e mic. Măsura unghiului format de dreptele AC și D, B. D, ce este? Asta? Așa, rog. Facem un dreptul din plană, ne pătura ta inițial. Da, da, uite, o latură comună cu dreptul totuși. Da, normal. Pătrat aici, e dreptul de aici, aici e pătratul. Corect. Da, și nu. Deci, o să facem, cum spuneai tu, ce facem jos? Dreptunghiul. Păi zis, avem în sub forma cea care știm noi? Care da. Da. Și cât e aici? Păi...
Dreptunghi. Da, mai 90. Așa, bă, de viață. Zic dreptunghi, vezi că eu ți-am făcut dreptunghi. Da, nu vă zic la mine. Apoi, dintre adu și mugul. Adu și mugul, duce mugul. Mă, bă. E 45, adu e paralel cu BC. Și măsurat dintre mugul și BC e 45, că l-ai pătrat. Deci, dintre A, D și M, B, A, D e paralel cu B, C, deci dintre M, B, C. A, D e paralel cu B, C. A, D cu B, C. Da, deci unde dintre M, B, C. Asta e strat. Și 45. 45. M, C. Și din A, D. M, C și M, B e 90. Că la două sunt diagonale, pentru pătrat. N, G. Și M, G. Sunt diagonale în pătratul N, G. Și M, G, da? 90 grade. Diagonale. A, C și D, G. Ducem A, C. A, C. Diagonale A, C, da? Și D, C. Și D, G, da, vezi? Și D, C. A, C și D, C. D, C. Cât este între A, C și D, C? Eu nu știu, D, C. D, C, așa, se zică, da. Acum, ca să ne vedem mai ușor, hai să închipăm așa, Mirela, da? Pe tare, de o parte. A, B, C, D. Am dus diagonala asta. Și aici este unghiul de 40 de grade. Și acum este să cere unghiul DCA. DCA. Adică asta de aici. DCA? Da. E 60. De ce? Da, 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 da. De ce este 60? Nu, nu e 60. Păi, avem DA cu GB sunt paralele. Da. Deci, avem unghiul ADB alterne interne cu AGB, nu? ADB cu AGB. B, AD, A, ADB. G, B, da, ăsta de aici, cu ăsta de aici. Cu AGB. Da. La AGB? Nu. Asta, deci cu asta spun că am terminat interne, cum ai zis tu, astea două paralele, da. Vedeți că am tastă. Da. Și asta am terminat interne, așa. Da. Da. Mirela, dar de ce stai pe gânduri? Unchiul e de aici, nu e cât ăsta? Pentru că triunghiul ăsta așa, D, A, B, și cu A, D, C. D, A, B și cu A, D, C, da. Sunt două triunghiuri de atunci, e o congruente. Hai, unul de 40, la ce da. Am două ori tot de 40. Și ala tot de 40, nu? Deci, unul de aici, e asta. Și atunci răspunsul este... Unde? Ce e cât ăla? Acești de ce a fost ăla? Da, pentru că sunt triunghiuri congruente, nu? Pentru că sunt triunghiurile astea congruente. A, B, D, și cu A, C, D. Cele două triunghiuri sunt congruente, având pe D, A. Și cu diagonale congruente, într-o două. Corect. Da, deci am plăcut un lucru. Sigur că. Deci 40 de aici. Gata. Și mai avem acest unghiul între A, C și D, B. A, C și D, B. E 90. Nu. Cât e unghiurile de diagonale pătratului? Deci A, C și D. De diagonale pătratului. Dacă îți dai 40, ăsta este 50 aici, nu? Da. 50. Ăsta e 50. Și acum trebuie să fac ăsta. Ăsta este tot 40, nu? Da. Nu? 50, e 40, 50. 80, 78, nu, 70, 80, cu cât fac 180, 180 de triunghi? 100. Și asta e 100. Când nu-ți mai efectiv de pui pe toate care le știi și mi-ai dat înțeles. Sigur, nu? Deci... 100 de grade. Ăla-i 40, ăla-i 40. Hai să zic ceva cu zic grade. Nu, i-am zis că am aflat unghiul de... în D-O-A, cum ar fi, de la mânurit. Ăla D-O-C, cum ar fi, e... Aici ai spus pe mine, da?
Da. D-O-A. A. D-O-A. D-O-A. Pe ce l-ai aflat, da? D-O-A. De unde D-O-A? Sau D-O-A? D-O-A, fără, D-O-A. D-O-A este 80. Da. Și atunci rămâne statul care e... Până la 180. Cum se cheamă că este lângă ăsta cu 100 și cum se cheamă ce ne-am dat? Suplimentar. Suplimentare, sigur. Complementare. Când se duc până la 90, spune la 90. Și care e problema? Deci asta cât am spus este între A, C și D, B. A, C și D, B, unde este de 100 de grame. 100 de grame. E de 100 de grame pentru CO egal cu OD? Sigur că da, dar eu rămâne să jumătățesc toată povestea, că nu știu. Sunt diagonale complete, este și jumătățesc, nu? Doar la perioadă de unde? Din dintre paromeală. Da. Și totuși ne-a folosit unghiua B, N, de 50. A, B, N. Dar nu am avut deloc discuție aici. Cât de mult e inclinat pătratul. Mm-hmm. Nu știu de ce nu l-a dat acolo, nu m-am folosit. Înțeles. Nu, a fost așa, pătratul vine în forma asta și unghiul de aici era de cel legal. Nu, nu s-a legat aici. O dată o... Bine, să vedem altceva. Da, problema asta a fost mai greu. Da, dacă nu folosim tot din da, dar am văzut totul. Poate, probabil, că au fost în notațiile care le-au avut ca drepte, altceva au avut el în vedere, ca să fi fost prinsă și unghiul acela undeva. A, da. Da, da.
De să dăm din contextul de traiectul regulat? Demonstrație. Hai să facem. Facem un desen. Hai să facem un desen. Deci, facem triunghiul în spațiu. Aici, undeva, lucrăm în foc, care când e pară, facem așa, pentru că să nu fie prea mare și să vedem exact. B, deci A, B, C, A, B, C, V, A, V, B și V, C. Și acum, suma tuturor unghiilor, cum e una? Păi, 12 ori? De 10 ori, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. 3 și cu 3. 3 și cu 6, 6 și 2. Da. A, B, A, B, C este la a doua oară, e ca dintre pe doi. Da. Deci egal cu el pătrat. Egal din 3 pe 2. Egal cu 12 pătrat, la e ca dintre pe 2. Egal cu 144, la e ca dintre pe 2. Pe 2, pe 2. Pe 2, da. 144, care se simplifică cu 2. 7 de 2, la e ca dintre pe 2. 72, la care de 3, 53. Suma ariilor. Suma ariilor o să fie 1, 2, 3, 4. 4 ori 72, 43. Pietru. Da. Pietru. 4 fețe, da? De 3, voi. Deci, cum vă spune, 4 ori 72, la care de 3. E egal cu 48, 288, raica din 3 cm pătrați. Raica din 3 cm pătrați. Sinus de AVM. AVM. Mijlocul AV. AV. Și atunci AV. Sinus de AVM. Ia să vedem așa. Ce fel de triunghi este AVM? Echilateral, nu? Da, tot aici. Sigur că da, și mă fi la mijloc, unghiul aici în mâini este în una de 90 grade. Pentru triunghi e echilateral, isosceală chiar. Mediana, imediatoare, mi se pare... Da. Deci triunghiul VAB este echilateral. Da. VAB este echilateral. Deci VMA are de 90, până aici am înțeles. Așa, da. Și ăla din A cât are? Ăla din A are... Păi dacă este lateral? 60. 60. Deci vreau ăsta din A. Da. 60. Da, ăsta la din 30. 30. Că ăsta tot nu mai este așa jumătate. Da, da. 30. 30. Deci sinus de A cum... Sinus de 30 grade. E ca cu 1 pe 2. Deci sinus... De A cum... Am se poate mai aici egal cu 1 pe 2. 1 pe 2. Plus. Cos de V, B, C. Păi V, B, C e cos de 60, cum ar fi. V, B, C. Da. Cos de 60. Da. Adică 1 pe 2. Totul. Cât sinus de 30. Corect. Da. Deci totul 1 pe 2. Ce mai e? Tangentă de ABC. Tangentă de ABC. Păi ABC e 60, tangentă de 60 e... Radica de 3 pe 3. Ai dat așa simplește când radica 3 pe 3? Știi, simplu, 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 se inspiră, dacă faci dacă faci. Hai să înțelegem, că dacă te afla lucrarea, ce faci? Hai să vezi acum cât de important este ideea pe care spuneam eu mai devreme. Că în situația în care nu-ți amintești ceva foarte sigur, trebuie să știi să găsești. Deci spuneai cât este tangenta. Raica de 3. Știu că e raica din 3, nu raica din 3 pe 3. Dar ce-i tangenta? Tangenta e cateta opusă pe cateta opusă. Sin pe cos. Sin pe cos. Sin de unghiul ăla pe cos din unghiul ăla. Deci tangenta unghiului alfa egal cu sinus de alfa
fac poți. Încă vezi? Nu te mă dar de ce vine? La Sinus e catetă opusă pe ipotenuză și la poți și catetă la toate pe ipotenuză. Ipotenuză se simplifică. Uite pe cum vine. Deci, catetă opusă, catetă opusă supra ipotenuză, supra catetă alăturată, supra ipotenuză. Ipotenuză pe ipotenuză și rămâne catetă opusă pe catetă alăturată, cum știi tu. Da? Și atunci vine tangente de câte grade? De 60 de grade. Exact, cum știu de 60 de grade, adică în egal de 3. Supra, ori 60 de grade. Da. Cine o să ai desigur unul pe 2? Nu, de 60 de grade. Sinusul, la egal de 3 pe 2. Așa, la egal de 3 pe 2. Și supra? 1 pe 2. 1 pe 2. 2 pe 2 sunt bine, da? Da, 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 da. Da, care 3 pe 3. Eu n-am înțeles, este cu isie pe cos, dar așa cum. Eu nu am făcut de memoria de dacă știi la sinus. Și la sinus la tangent, aici funcționează. Hai să mai arătăm ceva să vezi de ultimul dos. Dar se vină întâi asta aici? Punem acolo, domn profesor? Da. Radical din 3. Ce zile? Radical din 3. Egal cu cateta opusă,
Adică e mie unul. O e. Și o e cât de mare atât de mare? Raza nu a zis. Unul, da. O e este egal raza. Și egal cu unul. Și atunci acum e mie unul. Deci sinus de 30 grade este mie unul. Dar cam mai mare. E 2. De ce nu este? 1 pe 2. M1 e 1 pe 2. De ce este 1 pe 2? Că O e 1 din 90 și nu O nu e de 30. Teorema se nu este de 30 grade de într-un dreptunghi. Dar de unde vine mai frumos? Hai să vedem așa. Ce fel de triunghi este O, M, B? O, M, B, echilateral. Echilateral. Două rase și 30 de grade echilateral. Ei, Mirona, dacă duc perpendiculară de aici, unde pică perpendiculară? Pe mijlocul lui pe O. Deci asta poate fi de 1, asta de aici... Poți fi de 1 pe 2. 1 pe 2. Dar asta nu e cât asta? Ba da, da. E dreptunghi. Ăsta e motivul pentru care e 1 pe 2. Deci totdeauna, bucățica asta, care e sinusul unghiului, respectiv, se închide, se deschide. De fapt, asta este. Ori asta, ori asta de aici, da? Și atunci este 1 pe 2. Ăsta e motivul pentru care sunt 30 grade, este 1 pe 2. Nu când un triunghi de tunghi, jumătate, hipotenuză, nu știu, dar asta e explicația. Da? Deci e mai mult cu O, e mai mult și egal cu cât cu 1 pe 2. Cât privește cosinusul de 30 de grade, nu îți rămâne decât din Pitagora să faci. Și îți rămâne mai mult cu cata asta. Cosinusul e egal cu ce? Cateta lătura pe O, E, M, O. Supra O, E. O, E, M, O, nu ca. O, E, M, O, că așa am stabilit împreună și atunci rămâne doar E, M, O, E, M, O. Ei, deci, o e 1 prin Pitagora, din 1 la pătrat, scas pe 1 pe 2 la pătrat, 1 pe 4, 3 pe 4, radical de 3 pe 4, radical de 3 pe 2. Ăsta e motivul. Și acum, totdeauna stabilim de aici încolo, literele de lege pentru toată lumea și ce vei trebui care ne-au privit, ce? Cu proiecția pe A, pe partea asta, asta e asta X-ul, că a făcut anul trecut și de elementare și tot după. X-ul, știi că l-am plăcut, făceam așa. Asta este a X-ilor și asta e a Y-ilor. Și mai întâi a făcut așa. Da, da. Ei, deci, proiecția lui M, ce înseamnă proiecția pe perpendiculară adusă, determină pe asta X-ul un segment. Lungimea segmentului acesta reprezintă cosinusul unghiului. Iar proiecția punctului M pe axa Y-ilor, adică segmentul ăsta, care cât ăsta, este sinusul. Deci, într-un cerc de rază 1, pe loc întâi se află cosinusul, și era X-ul da, și da, da. Și pe aceea mai este. Cosinusul unghiului alfa și sinusul unghiului alfa. Este spectacol să fie. Deci, dacă am stabilit împreună că pentru unghia nu ne-ai făcut cu O, pe locul întâi se află cosinusul și pe locul 2 sinusul. Când ne aflăm în punctul B, ce coordonată are punctul B? Ca un punct de pe axa Y-ilor. Maxim este Y-ul, că e 1. Nu? Iar 0 este... Cine este 0? Cosinusul. Deci, când am discutat anul trecut, spuneam așa. Ce înseamnă să reprezintă un punct M de coordonate 2 și 3? Luam două unități pe axa X-ilor. Da. Și 3 pe axa Y-ilor. 1, 2, 3. Și o găseam. 4 pe axa. Nu? Da. Asta era punctul. Da. Ce înseamnă să reprezentăm un punct M de 2 și 0. 2 și 0. Am 2 pe axa Y-ilor. Și nu înseamnă. Deci ce este primul? Nu era punctul, da. Ce înseamnă să reprezentăm un punct
De 0 șit. 0 șit. Asta e x-ul este 0, nici mai în dreapta, nici mai în stânga, rămân pe dreapta asta și la ce distanță urc? Până la? Da, până la 3, corect. Bun. Așa stând lucrurile, înseamnă că în momentul în care a ajuns la mă, a plecat din A și s-a dus până în B, el câte grade a desfășurat aici? 90 de grade. Deci când alfa egal cu 90 de grade, hai să faci așa un tabel. Începem? Așa, stai să mergem. Da, cam am făcut tot calculul. Da, exact. Mă arată numai aici să rămân eu. Da, să începem, da. Exact. Ideea care vă urmă. Un cerculeț. Așa. O să faci un tabel. Minunat. Tabel cu valori de funcțiilor trigonometrice pentru un cât mai important. Da? Și o să zicem aici. Aici punem funcțiile și aici unghiul. Și pentru unghiul de 0 grade, pentru unghiul de 30 grade, pentru unghiul de 45, de 60 de grade, apoi de 90 de grade, apoi de 120, apoi de 150. De 75 n-am zis. N-am spus de 75, că nu e o lunghie. Se compune dintre 30 cu 45. Mm-hmm. Da, sinusul e trigonometric mai târziu. Da. Asta e da. Așa. Da. Adică peste 90 m-aș cu 30, m-am dus cu 60, hai să mă fi dus cu 45 peste 90. Trebuia să spun aici 135 între ei. Până 150, 60 de grade și până la 180 de grade. Să se mai știe. Și aici o să spun sinusul. Cosinusul. Tangenta. Și cotangenta. Să vezi că tabelul acela este rodul unei, unui anumit stil de a gândi. E cercul ăsta de rază 1.